Scrisoarea deschisă către spiritul mamei mele. Mamă, iată o poezie frumoasă pentru tine. Știu că acești 30 de ani sunt puțini. Parcă ieri te vedeam pentru ultima oară în camera ta, în patul în care sufereai și în care azi trăiește Gloria, fiica mea, nepoata ta, pe care mi-ai trimis-o ca înger păzitor să ne vegheze. Te iubesc, mami. Două vieți și două sfere, una în ceruri, într-o stea, alta în sfera pământeană, conturează lumea mea. Eu, la mijloc între ele, dialoguri port pe rând, dialoguri între sfere, între ceruri și pământ. Aștept noaptea să-și adune miliardele de stele și printre cele mărunte văd și steaua mamei mele. Și din stele căzătoare, coborâte pe pământ, construit am trepte multe, să le urce al meu gând. Și-am să-i trimit gând de bine, să se bucure și ea. Nu-i destul că este acolo, eu aici, în lumea mea. Trezit-o m-am din visare când doar un singur cuvânt, convorbirile astralele întoarse pe pământ. Mamă! Rostise ca pentru sine pui de om, plămadă vie. Steaua ce privea spre tine, nu-i așa că mi-o dai mie? Mergi, copilă, la culcare, spune-ți rugăciunea în gând, știi că nu-i stea căzătoare să n-ajungă pe pământ. Lăsai genele să ascundă lacrimi reci, încremenite, înghețate de durere printre pleapele cernite. Două vieți și două sfere, una-i aici, pe pământ, eu la mijloc, între ele, dialoguri port pe rând.